Salut! Uite, o să-ți arăt cum se copilesc roșiile. Îți dau exemplu la una de la mine de aici. Dacă te uiți foarte bine, este un lăstar dat între o crenguță și tulpina principală. Și ăsta de aici trebuie rupt. Da? Și după care, în mod normal, fie legi roșia, fie poți să o încolăcești pe sfoara pe care o ai legată de ea. Da? Hai să-ți mai arăt la încă una care are lăstarul destul de dezvoltat. Uite, vezi? Asta este tulpina principală și asta este o crenguță. Iar asta este lăstarul, sau copilul propriu-zis, care trebuie înlăturat. Da? Și mai are încă unul mai mic, vezi? Undeva în partea de jos, care, dacă îl lași, începe să se dezvolte. Așa încât o să îl dăm pe după sfoară, da? Ca să nu mai fie nevoie să leg roșia. Da? Uite, încă una, îți mai arăt încă una. Tot așa, cu un lăstar care ar fi trebuit rupt mai devreme, prinde vigoare și îți ia din forța de dezvoltare a roșiei. Vezi? Uite. Și mai are încă unul aici. Uite-l, unul mai mic, dezvoltat în zona asta. Da? Și care și în partea de sus și în partea mai de jos trebuie înlăturate. Da? Le-ai înlăturat și răsucim roșia pe sfoara de aici. Da? Și cam asta trebuie făcut la fiecare în parte, verificate. Uite, încă una. Eu nu prea am avut timp să mă ocup de ele. Și cam asta trebuie făcut. Vezi? Asta trebuie curățate toate, pentru că îți ia din vigoarea roșiei. Și acum eu pot să o răsucesc fără să o mai leg. Pentru că ea se dezvoltă pe sfoara montată dinainte pe tulpină. Baftă! Sper să fie clar.